mine, dar încă simțeai nevoia să vorbești cu mine. De ce dracu mai ies în stradă, că e un selfie colectiv acum tot? Și eu, un fotobomb, un pixel, într-o imagine care devine tot mai neclară. Eu ți-am zis că te caut pe tine. Tu mi-ai scuipat un smile în față, credeai că glumesc sau poate că sunt disperat. Dar chiar te caut acum în piața Victoriei, printre cei 300 sau naiba știe câți au mai rămas. Vezi ce zice jandarmeria, ei stabilesc câte am fost. Fără să știi că sunt acolo, cu schimb la Unirii, la 7 guri de metrou de tine. Te caut acolo. Vreau să-ți văd bistrui luminați de lasere verzi, freza pe care ți-ai tras-o ca să arăți ca mine de ziua mea, frecându-se de gercile oamenilor în timp ce mă duci de mână. Îmi faci drum printre ei. Vreau să fim mai mulți pentru mine, pentru ei. Vreau să învățească oameni din asfalt să fie iar ca pe 1 februarie. Vreau ca acel copil care se holba la noi insistent de pe umerii tatălui său și se scobea în nas aici și să arate cu degetul muncit spre noi și să zică da, da, sunteți aici. Vreau să te găsesc iar după ce te-am pierdut, ca atunci pe 5 februarie când mi-ai dat drumul de mână pentru câteva secunde și te-a înghițit sunetul și furia mulțimii. Vorbisem înainte că dacă ne pierdem, te vedem la girafă. Dar girafa era formată din carne vie de om, ca într-o pictură de Arcimboldo. Și m-am simțit atât de singur între atâția oameni și te-am găsit după o oră la gura de metrou. Îți luase șicul laser și mi-ai zis că încercai să-mi scrii numele cu el pe cuvert. Vreau acum să-i zborească din pământ acea baltă de pișan pe lângă antipa pe care ne-au arătat-o Toșa și Minții când i-am zis că facem pe noi și nu știu cu control. Unde ne-am dat drumul în zăpadă cu alți 6 sau 7 sau nu contează cât și eu ți-am zis. Acolo e punctul zero al solidarității și că mi-aduce aminte de ultimul poem al lui Mușina din Tatăl Micu. Vreau să zboare iar petardele peste oalele capului nostru și jandarmii să ne împingă departe de cei care au venit să facă foc și atât de aproape de cei care veniseră să dea foc. Să ne simt coastele prin ceci, fundurile prin blugi și zmene, să țin buzele pe buzele mele sub acea pătură atât de caldă de oameni. Îți mai amintești? Când ți-am zis atunci că mă simt ca într-un uter, că suntem niște gemeni protejați de această mulțime care trăiește pentru noi, care ne hrănește și ne va naște noi? Mi-am închis ochii, am adormit, am dat snus de prea multe ori. Vreau să țip acum, dar mi-e frică să mă aud. Vreau să țip și vreau să nu se audă că țip împreună cu ei, dar și după tine. Vreau ca o dronă să mă iau pe sus și să-mi luptez pe de 200 sau 300 sau fac nu știu câte sute de mii de voci. Să-i aud pe toți de acolo sus și să nu mă audă nimeni. Dar tu, care știi că acolo sus luminița aia roșie care clipește, sunt eu. Și să sar de acolo, de sus, cel mai tare stage dive ever. Și să mă prins doar tu, în mâinile tale mai mici decât fulgi de zăpadă, între unghiile tale tăiate până în carne. Eu acum sunt acasă și pe străzi nu e nimeni. Deși pomii cad neauziți în fiecare zi, deși ăștia acum vor să ne bage la pârnaie pentru că am vorbit prea tare și am trezit din somnul lor de moarte și acum cheamă poliția pe noi ca niște vecini care nu înțeleg că într-o pușcă de beton din acest bloc de beton cineva mai trăiește, mai dansează, mai cântă. Acum sunt acasă, îmi fac o omletă cu avocado și rezist. Mi-am luat azi prima dată în viața mea un scoi odorant pentru WC-ul ca să nu mai pută și nici de chip ca să șterg cu el toți biscuii de grăsime de pe faianța din bucătărie care mi-amintesc în fiecare dimineață de fața ta. Încerc să mă educ, să fiu iar pe cont propriu. Rezist și atât.
de tot, cu mai mult sau mai puțin spațiu de mișcare. Sunt toți oamenii care au fost atunci cu noi în viață, care rezistă și la fiecare rahat care lovește ventilatorul vieții lor. Îți mai amintești când toți și-au ridicat numițele de la telefon spre cer și tu mi-ai zis să-mi bag telefonul înapoi în buzunar și să te sărut. Să rezistăm în felul nostru. Și apoi mi-ai zis că acolo sus, probabil, un Dumnezeu mahmur și sictirit se trezește acum.